și Dani. Mario. Sunt ai fi Alexandru? Auzi, pula mea, care ești, mă? Prezent. Nouă ne plac banii, regii României. Mami ne iubesc cam toți golanii și românii și țigani. Mă, fraieritea la bani, putem pula mea. Că noi știm să facem banii, noi știm să facem banii, noi știm să facem banii. Ia uite ce mi-ai dat. Dar că sunt... Ce fac mi-ai furat banii? Ieri. A, Mi-ai dat, nu mai știi. Nu mai știi că am făcut și un pic de păcănea. Sunteți câinii mei și vă țin în lesă pe toți. Nostru prieten. X Mario! Lesă pe toți. Vă luați mașini în leasing, dar n-aveți bani nici de roți. Nu e vina mea că-mi place să vă înjur pe toți de morți. Ia zi-mă în primă, tată. Dacă vine cu ahăr ca să o fută. Futu-ți filmarea, mă. De morți, uită-te în spatele meu, hai să mă bați, vezi dacă poți. Bă, deci cine începe? Cine începe? Deci stați. Vezi dacă poți, vezi dacă poți. N-am. Vezi dacă poți, vezi dacă poți. Vezi dacă poți, vezi dacă poți. Puneți-vă în genunchi. Cine-l supără pe ambii, mă supără pe mine. Că te bat și o să-ți lași mult timp la pat. O să te fut tot anul. Mă dați martoi, că v-am verificat. Avem filmări cu voi când faceți video în chat. La pulă, la pulă, plec la pulă, la pulă, plec la pulă. Toți fanii și românii și țiganii până și americanii. Abi și Dani, ne-am dublat și banii și să fim sinceri cu voi, ne iubesc chiar și dușmanii. Și hai să bag pula ei de FCS trucul. Născut-o stea, am născut-o stea, fiindcă am născut-o stea. Și Alexandru? Te luat de România, eu te țin supremația. Mamă, mulțumesc frumos că ai născut un boss de boss. Mario. Îmi pare rău că n-am mai filmat eu. Și românii, mami, ne iubesc cam toți golanii. Și românii și țiganii, că noi știm să facem banii. Noi știm să facem banii. Noi știm să facem banii.